3 calități frumoase pe care le caut o femeie și mi le doresc, dar culmea îi sabotează orice fel de șansă de a progresa în ale slăbitului. În primul rând, ești mult prea bună la suflet. Nu poți să spui nu. Nu poți să spui nu copilului care vrea pizza, nu poți să-i spui nu soțului tău care vrea 3 litri de ulei în cartofii lui prăjiți, nu poți să-i spui nu colegei de la muncă care îți aduce prăjituri și ajungi să mănânci doar ca să nu-i superi. Sentimentele lor practic sunt mai importante decât progresul tău de a slăbi. În al doilea rând, ești prea fixată pe a fi organizată. Ai planul perfect, ai antrenamentele la minut, mesele foarte organizate și la ore fixe, da? Și la prima ședință neașteptată sau la prima răceală a copilului, clacăm și renunțăm. Și s-a dus pe râpă tot progresul nostru, pentru că nu poți să accepti nimic mai puțin decât perfect. N-ai învățat să fii flexibilă. Asta e problema. Iar a treia chestie, a treia calitate, da, e că ești prea harnică. Vrei să faci totul, vrei să fii soția perfectă, vrei să fii mama perfectă, vrei să fii angajata perfectă, vrei să faci un proces de slăbire perfect, vrei să mai adaugi încă 10, 20, 280 de obiceiuri noi la stilul tău de viață peste noapte și clachezi. Două săptămâni te ține și clachezi. Pentru că nu poți să fii perfectă. Și sunt 120% de acord că poți să faci orice ți-ai propus, dar nu poți să le faci pe toate. Cuvântul priorități la plural nu ar trebui să existe. Și cine îmi spune de ce, primește un cookbook de 280 de rețete din partea mea. Și astea sunt primele 3 bariere psihologice de care o să te lovești când o să vrei să slăbești. Iar dacă din întâmplare ești o femeie ocupată și vrei să slăbești câteva kilograme, 10, 20, 30, fără să-ți mai urăști viața în procesul ăsta, atunci te așteptăm pe fitandbusy.ro sau poți să aplici direct în descrierea profilului.